Iancu, Susan, tu știi deoarece știi o soție care rămâne acasă, de ce nu faci mai mult pentru Jacques? Susanna, dar tânăra, ți-am spus deja înainte, cred că există o înțelegere fundamentală greșită cum văd asta. Însă, înainte de a continua, apelul meu de la mama mea vitregă a fost brusc întrerupt. Am suspirat, obosită de acest schimb repetitiv. M-am căsătorit cu Jacques, care are același vârstă cu mine, prin muncă. Avem să sărbătorim cea de-a 10-a aniversare de nuntă și curând am să ne împlinim și amândoi 40. Binecuvântați cu fiica. Noastră drăguță, Madison, trăim zile fericite. Totuși, aș vrea să pot spune asta fără intopăci, dar există o singură problemă care mă deranjează. Este, anume, prezența mamei mele vitregă. Soțul meu, Jacques, este un bărbat bâlând și cu inimă bună, însă puțin timid. Tatăl meu vitreg este similar cu Jacques, foarte calm și bun. Dar mama mea vitregă, chiar și din perspectiva unei nora, este foarte pretenșoasă, dominantă și mereu dorește ca lucrurile să fie așa cum vrea ea. Potrivit lui Jacques, încă din copilărie, opiniile sale nu au fost auzite niciodată de mama sa vitregă, iar ea întotdeauna i-a impus idealurile. El pare să fi avut o copilărie împiedicată din cauza acestei chestiuni. Am auzit de la vecinii noștri că tu ai Jacques să-i aducă și să-i ia pe Madison de la grădinița de copii. Susanna, da, așa că ar fi problema? Ce problemă? Nu este atât de simplu. Este de o cinste fără seamănță pentru tine, ca mamă, să nu te ocupi de tine singură de fiica ta și să-i permiteți soțului tău. Ce este atât de rușinos pentru un tată care face drop-off-uri și pick-up-uri? Este datorită veniturilor lui Jacques că putem trăi confortabil. Este incredibil că tu, care te bazezi pe el pentru mese, ai pus să-l făcut să aibă grijă de copil. Este incredibil că tu, care te bazezi pe el pentru mese, te-ai pus să-l făcut să aibă grijă de copil. Susanna, în mod firesc, să spun că mă bazez pe el pentru mese este o modalitate ciudată de a-l spune. Suntem familie și finanțele noastre sunt împărțite. Taci acum, mereu ai o răspuns la toate. Este adevărat că ești o noră neîncetat de deranjantă. Susanna, bine, dacă nu ai început, nu aș fi răspuns așa. Nu părește că Ianșine nu își servește soțul în acest fel, dar este o poveste diferită. Nu se mulțumește doar cu plângerile la telefon, uneori în public, ea spune, este atât de rușinos cum mi-a devenit nora, deși este finanțată de fiul meu, pentru că îl face pe soțul ei să-i ajute cu gospodăria. Sau cu treburile gospodărești. Am ajuns să fac treaba gospodărească. Este rușinos cum fiica mea vitregă, deși este finanțată de fiul meu, îl face să ajute cu treburile gospodărești. Susanna, interesant cum îți publici ceea ce te rușinează. Nu ți este rușine și tu? Cum ai să zici asta în public? Susanna, aha, așa că te-a rușinat. Mil, ai obrajii roșii. Și uneori, ea mă miustra pentru asta. Am exprimat îngrijorările mele fiului meu de mai multe ori, dar el le ignore spunând, vino, nu te fereai, nu, ce nu-mi place. A fost destul de stresant. Dar există o problemă care mă deranjează chiar mai mult. Într-adevăr, familia noastră trimite $2000 lunar familiei mele vitrege. Sprijinul financiar a început la cererea soacrei mele. Inițial, a fost doar câteva sute de dolari, o sumă rezonabilă. Totuși, cu cât ne supunem solicitărilor soacrei mele, suma a crescut acum la $2000 pe lună. Nu sunt împotriva ajutorului, chiar dacă ea este încă familie. Dacă ei au nevoie cu adevărat de ea, este important să ne sprijinim unul pe altul. Dar știu că feileul meu are fonduri de pensie și pensie. Și-am spus de mai multe ori soțului meu că această sumă pare excesivă. Mă pare că soțul meu are rezerve cu privire la trimiterea $2000 lunar. Dar poate, din cauza că a fost oprimat de soacra sa în copilărie, se luptă să-și exprime părerea în prezența ei. Ea
spune lucruri ca: bolile medicale ale socrului meu se acumulează sau ne trebuie să reparăm casa noastră. Și el doar se retrage. Deoarece privește finanțele lor casnice, nu pot fi prea confruntătoare. Ar putea să rănească mândria feileului meu. Susanna, atunci unul dintre zile, soțul meu mi-a împărtășit ceva care m-a șocat. Susanna, am Jessica, știi? Vrem să economisim bine pentru viitorul ei. Chiar și soțul meu, care este de obicei de acord cu mine, părea să aibă rezerve cu privire la cererea suplimentară de bani, spunând: este adevărat. Această dată, voi refuza ferm. Totuși, următorul zi, în timp ce lucrai de acasă, am primit un apel direct de la soacra mea. Am auzit de la David că ai spus că nu poți să crești sprijinul lunar. Susanna, așa că soțul meu i-a comunicat fără îndoială gândurile noastre. Deși am crezut că le-a comunicat ca părerea noastră comună, soacra mea pare să creadă că sunt eu cel controlez pe David. Ce este intenția ta? Ce-ți dă dreptul să spui asta? Susanna, nu este vorba de drepturi. Este banii bugetului casei noastre. Eu totuși mă implic. Incredibil! Este faiers ca David să-și sprijine proprii părinți cu banii câștigați de el. Susanna, o soție care rămâne acasă nu are nicio cuvântare în această chestiune. Susanna, bine, nu vreau să mă implic prea mult, așa că n-am redialat și m-am întors la muncă. Tu nu ești decât o gură mare care vorbește mari și mănâncă fără să contribui. Nu avem nevoie de un oră așa. Îmi pregăteam răspunsul la acuzațiile ei neîncetate, când ea a spus: ești de-a dreptul o noră groaznică. Să-ți divorțezi de fiul meu deja. Ți-am spune și eu același lucru. Apoi, ea a pus telefonul. M-am simțit ca și cum aș fi fost frustrată, dar honest, n-am vrut să mă implic prea mult. Așa că, n-am redialat și m-am întors la muncă. Nu mult timp după, a sunat clopoței la ușa de la intrare. Am avut o vrajbă și când am verificat videofonul intercom, era ea, soacra mea din apelul recent. Ea venise la casa noastră. Văzându-mă să răspund la ușă, ea a spus: ah, așa cum am crezut. Nu ești la muncă, ci doar stai acasă. Am răspuns: ți-am spus că muncesc de acasă. Muncesc în prezent. Ea s-a așezat pe canapea și a făcut semn să mă așez deasupra ei. Reluctant, m-am așezat. Ea a spus: bine, așa-i, așa că, scoțând o bucată de hârtie din geanta ei și răspândind-o pe masă. Susanna, ce este asta? Of, nu vezi. Este un formular de divorț. Este mai bine să facem rapid aceste lucruri. Am strigat: Mil, te-ai despărțit de soțul tău? Este aceasta ce se numește divorț târziu. Dar, aparent, eram înșelat. Cuvintele mele au făcut fața mea Mil să se înroșească. Nu este asta. Aceasta este o bucată de hârtie de divorț pentru voi doi. Susanna, oh, dragă Mil, sensul dăruirii tale este inexistent. O să refuz cu grație. Nu este o dăruire. Nu pot să-ți spun indirect că nu ești potrivită ca nora a mea și că ar trebui să pleci. Susanna, ce ironie. În același timp, îmi cer indirect să țin degeaba de nebunii ăștia. Să-i dai un dosar de divorț în mod brusc soției fiului tău. Asta într-adevăr trece o linie, chiar și față de obișnuitele remarci urâte. Nu se dă seama că este urâtă nu numai cu mine, nu numai cu fiul ei și nepoții, ci chiar și cu ea însăși. În interior, am simțit ceva să se strice. Susanna, ce încercați să faceți prin a-mi cere să plec? Surprinzător, vocea mea a ieșit calmă, chiar și la urechile mele. Nu există nicio realizare. O noră care nu poate să facă bine muncile ei este doar o cheltuială de bani. Fără tine, Jacques ar putea să trimită mai mulți bani la noi. Susanna, în schimb, nu numai că el va reduce banii pe care îi trimite, dar el ar putea să oprească complet. Am făcut un punct să zâmbesc strălucitor la ea. Scuzeți, de ce? Susanna, de ce?
banii de $2000 pe care îi trimitem fiecarei luni. Eu sunt cea care câștigă banii ăștia. Ea nu aștepta cu siguranță acele cuvinte. Excuzați-mă. Nu ești o soție care rămâne acasă. Susanna, în mod repetat, ți-am spus, nu sunt o soție care rămâne acasă. Scuzeți. Susanna, știi ce este meseria actuală a lui David? El lucra la o firmă de contabilitate majoră, dar acum face bine independent ca contabil, nu? Susanna, l-am spus de multe ori, dar aceasta sunt eu. Da. Am discutat pe acest subiect de nenumărate ori cu soacra mea. Cu toate acestea, pare rău, dar ea ne află numai ce vrea să audă. Susanna, am lucrat în aceeași firmă de contabilitate ca și David, dar am obținut certificarea mea și am decis să practice independent. Eu. Susanna, o să repet. Nu David a devenit contabil independent, eu am făcut-o, și am amenajat un birou în acest domiciliu și lucrez de acasă. Susanna, în plus, datorită clientilor mei existenti, am reușit să obțin câteva contracte mari cu noi clienți. Lucrurile merg bine. Sunt destul de succes pentru a trimite Iancu 2.000 pe lună. Submersat de fluxul continuu de cuvinte al meu, Iancu pare incapabată să înțelege. Si David. Ce face el? Susanna, David se ocupa de treburi casnice și ocazional m-a ajutat cu munca mea. Când se va fi vorba, dacă există un soț casnic, acela este David. Susanna, el se ocupa de treburi casnice și se ocupa în principal de Ami, fiica noastră. Susanna, în weekenduri, fiica mea și eu coacnem biscuiți. Iancu pare atunci cita, confruntată cu o realitate pe care nu o aștepta. Excitarea i-a făcut fața roșie, dar acum s-a făcut brusc palida. Imposibil. David a fost mereu excelent, a mers la universitate bună și chiar a obținut o slujbă la o firmă de contabilitate prestigioasă. El era destinat să devină contabil în viitor. Susanna, așteptam de atunci când ai proiectat ideile tale asupra lui David, nu-i asta, Iancu? Susanna, David mi-a spus, în mod firesc, că mereu a iubit să facă treburi casnice, cum ar fi bucarea, spălarea, curățarea, mai mult decât să studieze. Da, rolurile noastre ca soți sunt practic inversate față de normele tradiționale. Da, rolurile noastre ca soți sunt practic inversate față de normele tradiționale. Ne-am cunoscut ca colaboratori în aceeași firmă de contabilitate. Deci personalitățile noastre erau opuse, am fost atirate unul de altul imediat. Și înainte de a ne da seama, am realizat că privim rolurile maritale cu aceeași perspectivă. Eu, care iubesc treaba mea și doresc să excel în lumea exterioară, și soțul meu, care adorează treburi casnice și dorește să fie făcătorul de casă, am fost ca doi pui în același chem. Deci relația noastră nu se potrivește cu rolurile maritale tipice văzute în societate, era ideală. Pentru noi, ca soție, am lucrat în afara casei, asumând responsabilitățile financiare, în timp ce soțul meu s-a ocupat de acasă. După ce ne-a născut fiica, soțul meu a fost el care a luat concediu de paternitate. Câțiva ani după naștere, cu sprijinul neîntrerupt al soțului meu, am reușit să obțin certificarea de CPA. Folosind o cameră în casa noastră, am lansat practica mea independentă. Din acel moment, soțul meu a renunțat la slujba sa pentru a se concentra doar pe gospodărie. Poate în acest punct, soția mea a început să se întrebe dacă nu ar fi fost tot ceea ce eu spun nelogic. Simțind că pierde teren, ea a început să mormăie, dar, și nu, asta nu este ce am intenționat. Cu toate acestea, eu imediat am tăiat-o spunând, mi-e dor de scuze, sunt încărcat de muncă. Poți să pleci, te rog. Desigur. Imediat am informat soțul meu când s-a întors de la cumpărături că soția s-a apărut neanunțată cu actele de divorț. În răspuns la comportamentul scandalos al mamei sale,
El a rămas atât de șocat încât a spus doar, nu am cuvinte. Cu un suspin profund. Apoi, hotărât, a decis să taie legăturile cu mama sa în acea zi. Probabil că el avea foarte multe nemulțumiri de mult timp față de ea, deoarece ea rar îl asculta vreodată din copilărie, mereu impunându-și propriile idealuri lui. După ce a rupt legăturile, soțul meu părea destul de ușurat. Desigur, știrea situației a ajuns repede la tatăl meu vitreg. Ca rezultat, a fost dezvăluit că soția mea vitregă a acumulat o datorie semnificativă și folosea pensia întregului ei soț pentru plățile lunare. Ea ascundea asta și trebuia să trimit bani pentru cheltuielile lor zilnice. Datoria era în principal datorită cheltuielilor excesive ale soției mele vitregi și a obiceiurilor ei de jocuri de noroc. Datoria era în principal datorită cheltuielilor excesive ale soției mele vitregi și a obiceiurilor ei de jocuri de noroc. Ea a investit o sumă semnificativă de bani în jocuri de noroc și chiar a folosit fondurile de pensionare și economiile de rezervă ale soțului ei. Când aceasta nu a fost suficientă, ea a luat împrumuturi de la surse riscante, rezultând rate de dobândă mari. Cu doar pensia lui Feile și cei $2000 pe care i-am trimis lunar, plățile începuseră să se atragă în urmă. Era evident că soția mea vitregă dorea mai mulți bani de la fiul ei. Cu toate acestea, un obstacol trebuia eliminat, și acest obstacol, în ochii soției mele vitregi, era eu, soția fiului ei. Ea probabil credea că dacă eu nu mai fi fost în cale, ar fi putut extrage mai mulți bani de la fiul ei. Într-o mișcare șocantă, ea a încercat să forțeze un divorț printr-o confruntare cu actele de divorț, dar acest plan era naiv. Soția mea vitregă a fost dezmoștenită de fiul ei și de soțul ei. Aruncată afară din casa ei și acum locuiește într-un apartament ieftin, lucrând la joburi de la dimineață până seara pentru a plăti datoriile. Din ce spun prietenii, ea este întristată, nu poate să și vadă fiul sau nepoții. Simt o oarecare compasiune pentru ea, dar ea s-a dus singură în această situație. După toate, unul trebuie să-și plătească datoriile.